Salutare toată lumea și ne-am regăsit la un nou episod de Color Siege. Am vrut să vă arăt ceva nou. Am făcut un nou episod și am deschis cadou și mi-a picat 99 și mi s-a întrerupt videoclipul. Deci facem altul, adică acesta, care îl vedeți acum pe YouTube. Și am vrut să mai arăt ceva nou, să upload ceva nou. Aici, în colț din stânga la mijloc, avem asta care dacă facem tot splitul acesta, câștigăm 50 din steluțe din alea. Deci, hai să facem că e mult, 550, scuzați-mă. Așa. Este și puțin mai greuț, dar nu, este simplu. Cât de cât. Și am vrut să vă zic că facem și acesta și primim și 50 și plus steluțele astea care ne vin aici. Să vi le arăt. Stați puțin. Astea. Vedeți astea care le-am luat acum. Care am luat-o, de fapt. Bine, mai sunt, că vedeți astea. Și așa, deci am făcut-o și acum am primit 50. Super. Și să cumpărăm bila, știți, bila aceasta de 999. Asta am vrut să cumpărăm. De ce am cumpărat asta? Nu. Deci, acum facem zigzagul. Am făcut în episodul trecut, dar nu s-a făcut totul și trebuia să-l luăm de la început. Deci, zigzag. Dar nu asta am vrut să luăm. Păcat. Măcar bine că... Oricum mai stăm până mai facem și 900, iar 999. Ce? Acolo trebuie să apăs mai... Deci, cam acesta este zigzagul, dacă n-am știut. Eu nu știu pentru că am făcut iar un episod care nu l-am pus pe YouTube, pentru că nu mi-a ieșit deloc. Bine, mi-a ieșit. Nu eu am fost de vină că... ceva de la editare. Și mi-a fost foarte ciudă, nu? În fine, măcar facem iară. Asta nu contează. Nu e problema asta. Și după cum puteți să vedeți, începe să fie puțin mai greu. Bine, puțin mai mult. N-am luat niciuna din aia. Se mai întâmplă. Se mai întâmplă când iau 2, 1 sau 0. Mai mult nu pot să iei, cred, nu știu. În fine. Nu așa trebuie aici. Nici așa. Aici e puțin mai greu. Devine puțin mai greu. Acolo, nu așa trebuia. Hai că merge. Am apăsat de 2 ori. Nu pot să cred ce am făcut acolo. Oh, da. Nu. Nu. Ok. Deci am murit fix lângă start aici. În fine. Aici nu știu, este o statistică. Dar mă doare degetul.
Ok, deci. Nu, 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 nu. Nu așa, nu așa, nu așa, nu. Nici așa. Nici așa. Nici așa. Mă enervează că trebuie să încep la început ale. Nu știu de ce tot apăs acolo. Iar fac o greșeală. Fac o mare greșeală. Ok. N-am făcut-o mică. Mamă, ce fericit. Am trecut și de asta. Trebuia să merg. Oh. Bă, dar e nașpa că steluțele fix la sfârșit. M-am încurcat. Am câte emoții. Nu, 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 încet, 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 încet. Deci ați văzut unde a murit? Deci ați văzut unde a murit? În fine, hai că e doar un joc, nu trebuie să ne dăm totul. Deci aici e cel mai greu, mor acolo mai mult. Este... Ok. Mamă, e grele. Și astea sunt puțin mai grele. O să mergem în stilul nostru, asta este o statistică mai bună cât de cât. Au. Asta este simplă. Foarte simplă. Cred că asta mi s-a părut cel mai simplă. Dacă nu e la asta, nu e așa de grea, mă dau bătut. Asta e grea, asta e grea, asta e grea. Pare grea, nu știu dacă chiar este. Este. De ce fac asta? De ce fac asta? Nu, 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 nu. Stați ca să vă enervez și pe voi. Gata.
Nu, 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 nu. Bă, cred că aici ne blocăm. Deci dacă nu iese ăsta, mă dau bătut. Nu, noi nu ne dăm așa bătut. Nu, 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 nu. Am mers. Mamă, ăsta e greu, ăsta e greu, ăsta e greu. Ăsta e greu. Ăsta e greu. Dar cred că trebuie să-l las să meargă. Nu știu, cred, sigur. Da, trebuie să-l las să meargă. A, pe așa e simplu. Nu e simplu. Ba, e simplu, dar că acolo m-am încurcat. Deci, vedeți, dacă mai apăsați încă o dată, vă merge tot greșit. Asta e nașpa la joc. Bine, doar la zigzag. Altfel e... Na, vedeți, e bine așa. Bine, deci cam atât cu acest videoclip. Cred că v-a plăcut. Sper că v-a plăcut. Nu mai este nimic nou, așa cred. Da, nu mai este nimic nou. Până data viitoare. Pa!